Dar dacă vă uitați, vă subordinează dumneavoastră, e un domn care a venit la Consiliul Județean cu numărul fiț și umbla cu o blană. Îl constrâng cămășile. Vine așa, dacă poartă iem, el așa ies. Cu 3-4 numere mai strânte, să-l arate că e corpulent. Și dacă au ajuns, ne ajut, ne conduc la astfel de personaje. Bun, domnul Iocureanu. Pare un om mai ok, dar ne uităm, e plecat la ea ca de 10 ani. Ce a făcut domnul Iocureanu pentru locul lui Natalia? Ce a făcut domnul Iocureanu? Că nu am văzut nicio investiție așa extravagantă în Ianca sau să susțin un proiect pentru Ianca. Am înțeles că îl pregătesc pentru o candidatură la primărie. Vă așteptăm pe domnul Iocureanu să ne explice și dumnealui ceea ce s-a întâmplat timp de 10 ani și de ce nu a pus umărul la dezvoltarea orașului pe care astăzi vrea să-l păstrească.